Dacă v-aș întreba, de ce nu v-ați schimbat? Ar fi o formă de violență. Frica, plăcerea, suferința, gândirea și violența sunt strâns legate între ele. Mulți oameni simt o plăcere deosebită în violență, în aversiunea față de alții, în ura față de anumite grupuri sau rase, în manifestarea unor sentimente potrivnice față de alții. Dar când în noi se naște acea stare a minții, în care orice violență a luat sfârșit, apare și o bucurie, care este complet diferită de plăcerea pe care o dă violența și manifestările sale precum urile, conflictele și spaimele. Putem ajunge oare la adevăratele rădăcini ale violenței și să ne eliberăm de ea? Altfel vom trăi veșnic în luptă unii împotriva celorlalți. Dacă aceasta este viața pe care doriți să o trăiți și pe care în mod vădit o duc cei mai mulți oameni, atunci continuă să spuneți că, oricât ați deplânge această situație, violența nu se va sfârși niciodată. În acest caz, între noi nu mai poate exista niciun mijloc de comunicare. Însă dacă spuneți convinși că ar putea exista moduri de viață diferite, atunci vom fi capabili să comunicăm unii cu alții. Să luăm în considerare, împreună cu cei care pot comunica, dacă este pe deplin posibil să terminăm definitiv cu orice formă de violență din noi înșine, continuând totuși să trăim în această lume monstruos de brutală. Eu cred că este posibil. Nu doresc să port în mine niciun sentiment de ură, de gelozie, de neliniște sau de frică. Doresc să trăiesc în deplină pace, ceea ce nu înseamnă că doresc să mor. Doresc să trăiesc pe acest pământ minunat, atât de bogat, atât de frumos, atât de roditor. Doresc să privesc la copaci, la flori, la râuri, la pajiști, la oameni și în același timp să trăiesc în pace deplină cu mine însumi și cu lumea. Ce trebuie să fac pentru asta? Dacă vom ști cum să privim la violență, nu numai la cea din societate, cu antagonismele ei de clasă, cu răzmerițele ei, cu conflictele ei naționale, cu războaiele ei, ci de asemenea și la violența din noi înșine, atunci poate că vom fi în stare să trecem dincolo de ea. Această problemă este deosebit de complexă. Veacuri după veacuri omul a fost violent. Religiile au încercat pretutindeni în lume să-l îmblânzească, dar niciuna nu a reușit. Așa că dacă avem intenția să aprofundăm chestiunea, trebuie să o abordăm cu foarte multă seriozitate, căci ea ne va aduce într-un domeniu cu totul diferit. Dar dacă în această problemă vedem doar o simplă distracție intelectuală, noi nu vom reuși să ajungem prea departe. Ați putea crede că, atâta timp cât restul lumii nu va lua hotărârea găsirii unei soluții la problema violenței, nu veți putea face nimic. În ce mă privește, nu sunt preocupat de atitudinea altora. Eu abordez această problemă cu cel mai mare interes. Eu nu mă consider paznicul fratelui meu. Ca ființă omenească, resimt foarte adânc această necesitate de a sfârși definitiv cu violența și de aceea voi veghea neîncetat pentru a-i pune capăt, mai întâi în mine însumi. Însă eu nu voi încerca să vă spun să nu fiți violenți. Aceasta n-ar avea niciun sens, atâta timp cât dumneavoastră înșivă nu veți dori acest lucru. Așadar,
Dacă doriți cu adevărat să înțelegeți ce este violența, să continuăm împreună explorarea în acest domeniu. Oare această problemă a violenței se află în altă parte sau aici? Căutați să o rezolvați în lumea exterioară sau doriți să cercetați violența în sine, așa cum este în dumneavoastră? Dacă sunteți liberi de orice violență, atunci se naște în mod firesc întrebarea: cum voi putea să trăiesc într-o lume plină de violență, de ambiție, de lăcomie, de invidie, de brutalitate? Nu voi fi distrus? Aceasta este întrebarea pe care, lăuntric, vă puneți în mod inevitabil. Mie mi se pare că puneți o astfel de întrebare tocmai pentru că nu trăiți pașnic. În caz contrar, problema ridicată nu ar mai avea sens. S-ar putea să fiți întemnițați fiindcă refuzați să intrați în armată sau să fiți împușcați fiindcă refuzați să luptați. Ei bine, veți fi împușcați. Însă nu aceasta este problema. Este extrem de important să înțelegem lucrul acesta. Noi încercăm să înțelegem violența ca fapt, nu ca idee, ca fapt care există în ființa omenească, iar această ființă omenească sunt eu însumi. Prin urmare, eu trebuie să fiu cu desăvârșire vulnerabil la această problemă, să mă deschid complet la această explorare. Trebuie să mă expun unei analize riguroase, trebuie să fiu într-o stare a minții care să mă împingă să caut până la capăt și fără să mă determine să mă opresc la o anumită etapă, considerând că demersul meu a fost suficient. Ei bine, trebuie să-mi fie evident faptul că sunt o ființă omenească violentă. Am experimentat violența în mânie, în nevoile mele sexuale, în urile mele, în dușmăniile pe care le-a creat, în gelozie, etc., etc. Am experimentat-o, am cunoscut-o bine și îmi spun că vreau să o înțeleg în întregime. Nu vreau să mă opresc doar la una din manifestările ei, războiul de exemplu, ci să înțeleg agresivitatea din om. Violența nu înseamnă doar a ucide pe cineva. Tot violență este atunci când folosim o vorbă aspră, când facem gestul de a înlătura pe cineva din drumul nostru sau când ne supunem fiindcă ne este frică. Violența nu este doar în acele abatoare umane organizate în numele lui Dumnezeu, în numele societății sau al unei țări. Violența este mult mai subtilă, mai profundă și de aceea vom căuta să o cercetăm până în străfund. Atunci când spuneți că sunteți indian, musulman, creștin sau european, sau în alt fel, sunteți violenți. Înțelegeți de ce? Fiindcă vă separați de restul omenirii și această separare, prin credință, prin naționalitate, prin tradiție, naște violență. Cel care caută să înțeleagă cu adevărat violența nu aparține niciunei țări, niciunei religii, niciunui partid politic, niciunui sistem parțial. Singurul lucru care îl interesează este înțelegerea deplină a umanității. Cu privire la violență, există două curente principale de gândire. Unul consideră că violența este înnăscută omului. Celălalt susține că violența este produsul moștenirii sale sociale și culturale.
Niciuna din aceste două abordări nu ne interesează. Le considerăm ca fiind lipsite de orice importanță. Importantă este problema în sine, faptul că noi suntem violenți, iar nu gândul cu privire la acest subiect. Una dintre cele mai obișnuite expresii ale violenței este mânia. Dacă soția mea este atacată, îmi spun că mânia mea este justificată. Dacă este atacată țara mea, ideile mele, principiile mele, felul meu de viață, îmi spun că sunt mânios pe bună dreptate. Același lucru îl simt și când sunt atacate obiceiurile mele mărunte, neînsemnatele mele păreri. Dacă cineva mă calcă pe picioare, sau dacă mă insultă, sau dacă pleacă cu soția mea, devin mânios și gelos. Această gelozie ar putea fi considerată îndreptățită, că soția mea este proprietatea mea. Toate aceste manifestări ale mâniei sunt justificate sub aspect moral, ca și faptul de a ucide în numele țării mele. Atunci când vorbim despre mânie, care este o formă de violență, putem oare să distingem, potrivit înclinațiilor noastre și influențelor mediului în care trăim, care mânie este îndreptățită și care nu? Sau vom considera mânia în sine? Există oare mânie îndreptățită? Are mânia o calitate intrinsecă pe care o calific, în funcție de presiunea pe care o exercită societatea, drept bună sau rea, după cum îmi convine? Din momentul în care vă apărați familia, țara, o bucată de pânză colorată numită steag, o credință, o idee, o dogmă, obiectul dorințelor dumneavoastră sau ceea ce posedați, chiar această apărare arată mânia. Puteți privi la această mânie fără a încerca să o explicați sau să o justificați, fără să vă spuneți că trebuie să vă apărați bunurile sau că aveți dreptate să fiți mânioși sau că ar fi absurd să vă lăsați cuprinși de mânie. Puteți privi la mânie ca la un lucru în sine. Puteți să o priviți în mod complet, obiectiv, adică fără să o apărați sau să o condamnați. Oare vă pot vedea cu obiectivitate dacă sunt adversarul dumneavoastră sau dacă gândesc că sunteți niște persoane minunate? Vă pot vedea așa cum sunteți în realitate, numai când vă privesc cu o atenție care nu este afectată în niciun fel de raporturile dintre noi. Ei bine, aș putea privi mânia în același fel? Ceea ce înseamnă că nu sunt vulnerabil la acest fenomen extraordinar, că nu mă împotrivesc lui, că îl observ fără să încerc nicio reacție față de el. Este foarte greu să observ mânia fără pasiune, căci mânia face parte din ființa mea și totuși asta voi încerca să fac. Iată-mă, sunt o ființă omenească violentă, fie că sunt alb, negru, brun sau roșu. Nu mă preocupă dacă am moștenit această violență sau dacă violența din mine este produsul societății. Ceea ce mă interesează este să mă eliberez de ea. A mă elibera de violență înseamnă totul pentru mine. Acest lucru este pentru mine mai important decât sexualitatea, hrana sau situația, întrucât violența mă distruge și distruge și lumea. Eu doresc să o înțeleg, doresc să trec dincolo de ea. Mă simt răspunzător pentru toată mânia și pentru toată violența din lume.
Mă simt cu adevărat răspunzător. Nu sunt doar vorbe goale. Îmi spun, pot să fac ceva în acest sens, numai dacă trec dincolo de mânie, dincolo de violență, dincolo de particularitățile naționale. Sentimentul pe care îl încerc, că trebuie să înțeleg violența din mine, dă naștere unei vitalități imense, unei dorințe pătimașe de a descoperi. Însă pentru a trece dincolo de violență, nu trebuie ni să o înăbuș, ni să o neg, ni să îmi spun, ea face parte din mine, nu pot face nimic. Sau vreau să o alung. Trebuie să privesc la ea, să o studiez, trebuie să pătrund în intimitatea ei și, prin urmare, nu trebuie nici să o condamn, nici să o justific. Și totuși, aceasta facem tot timpul. Vă cer așadar ca pentru o clipă să suspendați prejudecățile dumneavoastră cu privire la acest subiect. Dacă doriți într-adevăr să puteți opri violența, dacă doriți să puneți capăt războaielor, întrebați-vă cât din voi înșivă, câtă vitalitate dăruiți pentru acest lucru. Nu sunteți profund zguduiți când vedeți că fiii voștri sunt uciși, că fiii voștri sunt înrolați, instruiți, măcelăriți? Nu vă pasă? Dumnezeule, dacă acest lucru nu vă tulbură, atunci ce vă interesează? Să vă păstrați averea? Să petreceți? Să luați stupefiante? Nu vedeți că violența din voi este pe cale să distrugă lumea? Sau o vedeți doar ca pe o abstracție oarecare? Dacă problema vă interesează cu adevărat, atunci abordați-o cu toată inima, cu toată mintea, ca să o puteți înțelege. Nu-i de ajuns să stați pe scaun și să ascultați la ce spun. Vă atrag atenția asupra faptului că este imposibil să înțelegeți cu adevărat mânia și violența dacă încercați să le condamnați sau să le justificați. Atâta timp cât ele nu reprezintă pentru fiecare o problemă arzătoare, nu vă veți putea elibera de ele. Înainte de toate trebuie să învățați cum să priviți la mânie, cum să priviți la soțul dumneavoastră, la soția dumneavoastră, la copilul dumneavoastră, cum să-i ascultați pe politicieni. Învățați să vedeți de ce nu sunteți obiectiv, de ce condamnați sau justificați. Dacă justificați sau condamnați, este pentru că aceasta face parte din structura societății în care trăiți. Suntem condiționați ca germani, ca indieni, ca negri, ca americani, prin pura întâmplare a nașterii noastre. Și această condiționare ne-a făcut mintea greoaie. Pentru a învăța, pentru a descoperi un adevăr fundamental, trebuie să avem capacitatea de a explora profunzimile. Dacă avem o cazma tocită, nu putem săpa adânc. Așa că trebuie să ne ascuțim cazmaua, adică mintea care a fost tocită prin toate aceste condamnări sau justificări. Putem pătrunde în adâncime numai dacă mintea ne este tot așa de ascuțită ca o lamă și tot așa de dură ca un diamant. Este inutil să stăm într-un fotoliu și să ne întrebăm cum putem căpăta o astfel de minte. Trebuie să simțim acest lucru, ca și cum am simțit că ne este foame.
și trebuie să ne dăm seama că ceea ce apasă asupra minții noastre este sentimentul de invulnerabilitate, acest sentiment care a ridicat ziduri în jurul minții și care este prezent în toate condamnările sau justificările noastre. Dacă mintea s-ar putea elibera de acest sentiment, atunci vom putea privi, vom putea studia, aprofunda și vom putea ajunge la o stare de deplină luciditate. Să revenim însă la chestiunea principală. Este oare cu putință să stârpim violența din noi înșine? Dacă v-aș întreba, de ce nu v-ați schimbat? Ar fi o formă de violență. Nu asta vreau să spun. Nu intenționez să încerc să vă conving de ceva. Este viața fiecăruia și fiecare trăiește după cum crede de cuvință. Eu întreb numai dacă este cu putință ca o ființă omenească, integrată psihologic într-o societate, oricare ar fi aceasta, să se elibereze de propria sa violență. Dacă acest proces este posibil, atunci va apărea un mod de viață complet diferit. Cei mai mulți oameni au acceptat violența ca un mod de viață. Două războaie înspăimântătoare nu ne-au învățat nimic. Poate doar să înălțăm bariere din ce în ce mai numeroase între noi și semenii noștri. Dar pentru cei care vor să scape de violență, ce trebuie făcut? Nu cred că ei vor putea reuși încercând să se analizeze sau lăsându-se analizați de un specialist. Prin acest mijloc, ei vor putea să se schimbe puțin câte puțin, să trăiască ceva mai liniștit, într-un mediu ceva mai plin de afecțiune, însă nu vor putea dobândi niciodată percepția totală după care tânjesc. Trebuie totuși să știm cum să ne analizăm, căci acest proces de analiză ascute considerabil mintea și îi conferă atenția, pătrunderea și seriozitatea care îi vor permite să ajungă la o percepție totală. Noi nu avem capacitatea înnăscută de a percepe ansamblul dintr-o singură privire. Această claritate de viziune nu este posibilă decât atunci când am învățat temeinic să privim detaliile, abia după aceea vom ști cum să sărim. Rezultă că pentru a încerca să devenim mai puțin violenți, noi ne sprijinim pe un concept, pe un ideal numit non-violență, gândind că făcând apel la opusul violenței, vom putea să lichidăm faptul în sine. Însă nu vom reuși. Am avut nenumărate idealuri, toate cărțile sfinte sunt pline de ele. Totuși, noi suntem încă violenți. Așa că de ce să nu ne ocupăm de violența însăși și să dăm uitării conceptul care o desemnează? Dacă dorim să înțelegem actualul, trebuie să-i acordăm întreaga noastră atenție, întreaga noastră energie. Această atenție și această energie sunt distruse atunci când gândim la o lume ideală, la o ficțiune. Dar suntem noi în stare să eliminăm orice ideal din gândirea noastră? O persoană serioasă, care dorește să descopere ce este adevărul, ce este iubirea în adevăratul sens al cuvântului, nu trebuie să aibă în minte niciun fel de prejudecată despre ele. Prin urmare, ea trebuie să trăiască numai în ceea ce este, în actual. Pentru a vedea ce este de fapt mânia, nu trebuie să faceți niciun fel de judecată asupra ei, căci în momentul în care concepeți contrarul ei, o condamnați, ceea ce vă împiedică să o puteți vedea așa cum este. Când spuneți că urâți sau că nu puteți suferi pe cineva,
Aceasta sună brutal, dar faptul este acolo. Dacă îl examinați în profunzime, în mod complet, el dispare, în timp ce dacă spuneți, nu trebuie să urăsc, trebuie să iubesc din tot sufletul, atunci trăiți într-o lume ipotetică, cu valori duble. A trăi complet, din plin, în clipa de față, înseamnă a trăi cu ceea ce este, cu actualul, fără a-l condamna sau justifica. Orice problemă văzută în această claritate este rezolvată. Puteți vedea așadar cu claritate chipul violenței, nu numai în lumea exterioară, ci și adevărata înfățișare pe care aceasta o ia înăuntrul dumneavoastră, ceea ce înseamnă că sunteți total liberi de violență, pentru că n-ați admis nicio ideologie pentru a o combate. Aceasta impune o foarte adâncă meditație și nu doar o consimțire sau o dezaprobare verbală. Ați auzit acum un întreg șir de afirmații, dar oare le-ați putut înțelege pe deplin? Mintea dumneavoastră condiționată, modul de viață pe care îl duceți, întreaga structură a societății în care trăiți, vă împiedică să vedeți un fapt așa cum este și să vă eliberați de el în clipa următoare. Dumneavoastră spuneți, mă voi gândi la el. Voi chibzui dacă este cu putință să mă eliberez de violență sau nu. Voi încerca. Această declarație, voi încerca, reprezintă unul dintre cele mai mari rele pe care le puteți face. A încerca, a face cât se poate mai bine, acest lucru nu există. Un lucru se face sau nu se face. Aveți nevoie de timp să luați o hotărâre atunci când vă arde casa. Casa arde datorită violenței instalată pretutindeni în lume, iar dumneavoastră spuneți: am nevoie de timp pentru a găsi cea mai bună ideologie cu care să sting focul. În timp ce casa arde, discutați oare despre culoarea părului celui care aduce apă?